Marie, n-ai auzit ce poruncă a sosit? De la Cezaru August, de la Roma, din Apus. Ce poruncă a sosit? Oh, Iosife prea iubit! August Cezaru vestit, multe țări a cucerit. Pe mulți crai și-a supus și la os și la apus. Și acum el dorește a ști pe cât stăpânește, care de unde să trag și cu tăți ce număr fac. Deci, oh, iubită Marie, hai să mergem a ne înscrie în orașul strămoșesc al lui David neam Crăiesc. Să mergem, Iosife, hai, colo în satul lui Isai, în Viflaimul vestit, unde s-a născut David. Merge vom, scumpă Marie, în Viflaima ne înscrie, însă, oh, vai, Doamne Sfinte, ce ne vom lua de merinde? Mângâie-te, soțul meu, ne-a rânduit Dumnezeu. Eu îmi iau firezul, barda și sfredelul, uneltele pe cale, vom câștiga de mâncare. Poate și bătrii parale. Oh, Marie prea iubită, văd că ești foarte trudită. De drumul acesta mare și de arșița de soare, mai silește, că sosim îndată la Viflaim și ne vom cere de odihnit la un neam de-a nostru cinstit, că avem neamuri numeroase și spre noi vorbim miloasă. Ne-o primnicare de care, văzându-ne-a lipsa mare. Cine trage în sărăcie, aici n-are omenie. Cel sărac e izgonit și de trudă pe pământ. Vezi că oamenii sorbiți și la inimă tâmpiți nu cinstesc numai pe aceea la care este avuția. Nu primesc pe cel sărac de-ar fi oricât de curat. Și eu nici nu m-aș mira să-l lași din om căpătat. Nu cred că ar fi cu putință, tocmai lui David viță, să se așeze împietrită de satana cucerită, să nu ne dai un minut în casa lor puțin scut. Frații de ne vor primi Dumnezeu Sfânt în ea scutii. El e Tatăl tuturor, mai ales săracilor. Înalt Părinte Zahar, să aflu la tine har. Eu din satul Nazaret, om sărac și un domn cred, că-am venit cu a mea soție, între neamuri ne înscrie. Acum suntem trudiți de drumul greu și flământ. Soția mea e năcăjită și abia stă sus de trudită. Fă-ți pomană și ne lasă peste noaptea nata acasă. Ție-ți milă de-ai tăi frați, măcar că nu sunt bogați. Sunt din neamul înminat al lui David împărat. Ce voiești voi, prostălău? Ai ședea în palatul meu. Cum ai putut cuteza tocmai la mine a intra? Și-am mințit așa aveam și-am spune că-mi ești neam. Bă, eu n-am neamuri ca tine, Galileu fără rușine, zrențuroși, goi și desculți, chiar de Dumnezeu bătuți. A mele neamuri sunt bune, petrec tot în rugăciune, în posturi și în fapte bune. De aceea Domnul iubește și pe tății dăruiește. Tu, de aceea ești năcăjit, ești ceva prăpădit,
și încă hulești pe David, pe prorocul cel neschit. Ai noroc că mu poschezi și sunt om dumnezeiesc. Ți-ar sărit, pe-i aici ca ta soție, neresplecați în pustie. Și pe aici să nu-mi intrați, bine de voi să-mi las. Vezi eu și să și te învață cum e lumea zmăreață. Și mai multe nu-ți vorbesc ca să nu te năcăjesc. N-aș boieri ai noștri frați, faceți bine lăsați. Ca să plem adăpost o noapte în lăcașul vostru, că suntem tare trudiți, de drumul greu și flămând. Meringhea ni s-o gătat, mare năcaz ne aflam. Mereți încotro veți vrea, aici nu veți rămâne, că voi sunteți niște goi și nu sunteți frați cu noi. Dar vă duceți după la altă, n-așteptați vorbă rugată, că vă scot și din oraș până acolo în imaș. Înalt judecător, eu sunt un pece călător și-am făcut cu a mea soție o lungă călătorie venind aici în înscrie. Noi aici de că am intrat, întâi salari ne-a cătat, necăiri n-am căpătat și acum o mai însărat. Deci ne rugăm feței tale să ai spre noi îndurare, să ne așezi undeva până va veni ziua. Omule, fă cum te văd, te ești de la Nazaret, nu ești de neamul meu, că eu sunt idul meu, eu porchil n-am cum îți da, dacă nu-ți de legea ta. Jăză, nu m-ar asculta, încă chiar acum noaptea. Eu văd că ești năcăjit, e drumul greu și trudit. Îți dau 3 bani și ți-am mâncare și te întoarce pe ta cale. Dacă ieși din oraș, poate-i căpăta să lași, că-și pe acolo sunt păstori, foarte buni și primitori. Așa e, frate, supărat, n-am cum îți da mai bun sfat. Lumea asta-i trecătoare, toate-s vis câte sub soare. Eu dacă sunt om sărac, la unul-i spaplac. Vezi dacă sunt biet, bărdaș, n-am avut loc în oraș. Și mă duc ca vai de eu, dar mă vede Dumnezeu. De-aș fi fost un om bogat, cu țări mi s-ar fi închinat. Eram un om avut, toți m-ar fi primit de mult. Toți m-ar fi primit în casă, toți m-ar fi pus după masă. Dar așa toți mă urăsc, nimănui nu trebuiesc. Dar lasă-i să fie în pace, să facă câte le place. Ca vine Mântuitorul, prea dreptul judecătorul. Și atunci ei or fi sărmani, mai rău ca noi ești golani. Săracul tot năcăjește, la Dumnezeu ce-ți gândește. Iar avutul neîndurat, în lume tot desfătat. El nu știe că avuția nu ține pe cât vecîia, ce tot strânge în cămară, în păsărac, lasă-l să moară. Iar când moartea ne-l găsește, vai amar să chinuiește. Ar vrea să nu se văzută avuția cea multă. Deci, dar eu sunt fericit că năcăjesc pe pământ. Doamne, am